Astăzi facem 3 ani de YouTube. Salutare tuturor și bine ați venit la un nou vlog! Suntem la noi acasă și astăzi celebrăm 3 ani de YouTube. Ne-am gândit să povestim cu voi despre cei 3 ani petrecuți pe YouTube, cum am decis să devenim vloggeri, care au fost avantajele și dezavantajele până acum și care sunt planurile noastre de viitor. Ne-am gândit să ne uităm împreună la primul nostru vlog postat pe canal. De la acest vlog a pornit toată aventura pe care o facem cu plăcere deja de 3 ani de zile. Primul nostru vlog a fost în momentul în care am decis să filmăm. Bine, am decis. Melissa a decis să mă filmeze în timp ce amenajam apartamentul nostru. Pe moment mi s-a părut o idee nepotrivită să filmăm. Eram ceva de genul, hai lasă-mă că n-am eu chef de filmări. Nu e ce trebuie, lasă-mă că am treabă, sunt plin de var. It was at this moment that he knew. He fucked up. Și consideram eu la momentul acela că nu-mi doream neapărat să vadă lumea ceea ce fac eu pe aici, în apartament, pe la noi. Ne-am dorit să documentăm tot procesul. Era o amintire de familie și un lucru pentru care noi eram mândri, iar pe lângă asta ne distram foarte tare. Și totodată, pentru că noi ne doream de mult să documentăm viața noastră și avusesem oricum un istoric de călătorii în spate pe care nu l-am filmat, și în momentul acela am avut eu mai mult curaj și am zis, hai să pornim camera și să facem ceva. Nu știam că o să se transforme într-un vlog și într-un stil de viață, dar uite-ne aici după 3 ani de zile, vizualizând parcursul nostru. Așadar, ce să mai stăm de vorbă? Haideți împreună să comentăm primul nostru vlog. Ne-am cum arăta apartamentul nostru. Mi se pare amuzant că filmam portret. Ce gol era apartamentul. Și era COVID. Da, la momentul respectiv canalul se numea Mare Sidie. The MM House, Part 1. Atunci stăteam la chirie în Cârngaș. Și făcusem house acolo. Iar ce făcea Marius în imagini era fix lustra, cred că așa se numește, pe care o aveam deasupra capului. Nu se vede acum în filmare, dar a făcut-o cu mânuța lui și de fapt toate corpurile de iluminat din casă le-a făcut el și mie mi s-a părut fain și am documentat acest lucru, bineînțeles. Arta rău aici. Păi stai că au fost mai multe versiuni. Bun, deci cumva ce făceam noi aici era să documentăm pentru noi. Nu aveam intervenții vocale, filmam doar impresii și 2-3 reacții. Deci nu aveam o direcție, nu știam exact ce vrem să facem pe YouTube. Dar povestea a continuat și am postat toate clipulețele din timpul amenajării. Și cumva și oamenii au început să ne ceară, haideți și voi, voi de ce nu vorbiți, voi de ce nu spuneți? Și noi nu eram pregătiți să facem asta, până într-un punct. Ei bine, și după ce am terminat cu amenajarea apartamentului și în sfârșit restricțiile COVID-ului începeau să dispară, am revenit la activitatea care ne făcea cea mai mare plăcere și anume călătoritul. Noi călătoream și în trecut, destul de mult. Avem foarte multe destinații pe care nu le-am filmat, pentru că ce? Pentru că Marius a avut un moment în care nu voia să mai facă nici măcar clipulețele alea mici pe care le făceam acum 10 ani cu GoPro-ul, pentru că își dorea un pic de discreție în viața lui. Dar nu e vorba de discreție, nu mă mai bucuram de călătorie sau așa cel puțin simțeam în momentul respectiv, dar acum am descoperit cumva un echilibru între ceea ce îmi place să fac, adică filmatul și călătoritul, și cumva ne întâlnim la mijloc și este ceva destul de fain. Și mai mult decât atât, rămânem cu amintiri și uite cum facem acum o retrospecție cu tot ce am făcut în acești 3 ani și cumva ne dăm seama că n-am stat degeaba și am realizat anumite lucruri. Și tot am călătorit, tot ne-am bucurat de momente și uite că suntem aici. Da, iar după ce am terminat cu amenajarea, am început să facem un fel de daily vloguri, pentru că nu aveam o direcție, nu știam neapărat ce vrem să facem. Punctul culminant din acea perioadă a fost cererea în căsătorie după Crăciun, după Revelion.
Și bineînțeles că este și ea pe canalul nostru de YouTube. După care ce am mai făcut? Am mai filmat câteva car vloguri cu Dalin, cu Alex, am mai filmat câteva clipuri legat tot așa de mașină, ce am mai făcut pe la mașină și am început să călătorim prin România în principiu. Am fost la Brașov, am avut o experiență faină cu avionul de ziua mea. Ce-am mai mâncat, pe la Predeal, am deschis cadourile de ziua noastră, nu știu, lucruri normale. Și pentru că v-ați obișnuit cu ideea de amenajare apartamentului nostru, ne-am gândit să amenajăm și balconul nostru și să filmăm, de ce nu? Bun, am tot filmat din casa noastră, din casa MM, și la un moment dat am făcut și un clip despre aviație, pentru că, din câte știți, eu lucrez în domeniu și am făcut o zi din viața unui însoțitor de zbor, clip disponibil doar pentru membrii noștri. După care am mai avut câteva clipuri prin București, cu activități, ne-am urcat pe Arcul de Triumf, după care Marius a mai postat o serie de vloguri despre aviație. Iar acum, dacă vreți să învățați mai multe de la el despre aviație, îl găsiți pe TikTok, acolo postează specific despre acest lucru. Și am plecat în Lefkada. Și practic Lefkada a fost ieșirea noastră mare din țară, când ne-am dorit cumva să fie clipuri de la care aveți ceva de învățat și să aducă un plus de valoare. Informații, pentru că am plecat cu mașina spre Lefkada, cât a costat, kilometri, combustibil și așa mai departe. Și aparent oamenii au îmbrățișat ideea noastră și ne-au încurajat să mai facem clipuri de genul acesta și pe noi ne-am bucurat. Da, iar în acel moment al vieții noastre, în care ne aflăm și acum de altfel, principalul lucru pe care îl făceam cu banii era să îi investim în călătorii. Noi suntem de părere că amintirile sunt cele mai prețioase și că nu ne vom întâlni cu această vârstă niciodată, pentru că, bineînțeles, mâine voi fi mai bătrână decât azi. Așa că astăzi vreau să profit de timp și să călătoresc, dacă se poate, bineînțeles. Dacă YouTube-ul, să zicem, nu ar merge, pur și simplu, am rămâne cu un jurnal online de poveste. După ce ne-am întors din Lefkada, am primit și materialele de la cununia civilă pe barcă, un alt moment important din viața noastră pe care l-am documentat și în urma căruia au ieșit materiale interesante, spunem noi. Și iubesc toată ființa mea așa cum am făcut-o și până acum și este un moment atât de special. Și de ajutor, dacă vreți să vă căsătoriți, pe barcă. Am mers cu autorota prin România, am mai mers și prin Madrid și de aici au început destinațiile noastre prin Europa. Am avut prima noastră apariție live la Metropola TV, a fost super emoționant. Și de aici au început vlogurile faine, cu energie, cu informații, pe stilul nostru. Și avem așa, hai să le enumerăm. Deci dacă vreți să vedeți clipuri cu noi, nu le-ați văzut până acum și nu știți în ce destinație am fost, avem așa. Budapesta, Gran Canaria, Lefkada, Istanbul, ce mai avem aici, ce mai avem, cum am organizat noi nunta noastră, Zanzibar, Creta, Sicilia, Maldive, Abu Dhabi, Maroc, Amsterdam, Roma, Tasos, un alt moment important pe canalul nostru de YouTube, pentru că odată cu acel vlog au apărut mulți oameni în comunitatea noastră și au rămas și pentru asta vă mulțumim foarte mult. Barcelona și câteva din România. Da. Hai să răspundem la câteva întrebări. Noi ne-am notat aici două, trei întrebări ca să le răspundem, să ne fie și ușor, să povestim puțin, să devină acest clip interactiv. Și întrebarea ar fi în felul următor. Care a fost momentul vostru preferat din acești 3 ani de vlogging? Hai, zic. Ne gândim amândoi, nu la același moment. Da, ne gândim amândoi. A fost momentul din Sibiu când un urmăritor, nu știu dacă vrea să îi spunem numele sau nu, a venit la noi, era îmbrăcat în uniforma de jandarmerie. Și noi ne-am imaginat că am făcut ceva greșit, de ce vine un domn de la jandarmerie la noi să ne întrebe ce. Și de fapt ne urmăreau pe YouTube el și iubita lui și ne-a întrebat dacă vrem să facem o poză cu el și noi eram topiți pentru că nu ne așteptam în momentul acela să ne întrebe cineva asta, dacă vrem să facem o poză cu el, și a fost un moment pe care nu o să-l uităm, deși am mai avut interacțiuni cu oameni care ne cunoșteau din online, dar parcă n-a fost acel moment atât de emoționant ca cel din Sibiu. Da, nu ne-am așteptat, mai ales văzându-l în uniforma de jandarmerie, m-am gândit că poate, nu știu, am făcut ceva în neregulă, deși noi am ieșit în Sibiu la plimbare. Efectiv, am lăsat camera și ne-am plimbat. Și la un moment dat, când am văzut că vine spre noi, am zis, pop! Primul instinct, îți dai seama. Dar ce-am făcut șeful. Da. Și a fost foarte frumos. Și nu o să-l uităm. Ne reamintim cu drag și ne gândim că ăsta este unul dintre motivele pentru care noi facem YouTube.
suntem fericiți și ne aduce foarte multă satisfacție faptul că voi veniți la noi și ne spuneți că ne-ați văzut pe YouTube și ne încurajați și că v-a plăcut ceea ce noi construim cu greu, să spunem așa, pentru că nu e ușor să faci un astfel de clip. Și în general sunt priceless momentele în care aflăm din stânga-dreapta că sunt oameni care ne urmăresc, oameni pe care nu-i cunoaștem, care nu sunt în cercul nostru restrâns de prieteni. E o satisfacție foarte mare și pentru asta vă mulțumim! Ce provocări ați întâmpinat și cum le-ați depășit? Au fost multe provocări pe care le-am avut de-a lungul celor 3 ani, momente plăcute și neplăcute, spre exemplu, situații în care am pierdut materialele, deși filmasem, sau situații în care nu au ieșit cum ne doream noi, așa că le-am reluat. Situații în care ideile noastre erau diferite și s-au bătut așa cap în cap. Și ne-am certat. Asta e, se mai întâmplă, e omenește, pentru că provocările cele mai multe nu sunt în fața camerei, ci sunt în spatele acesteia. Și din perspectiva asta trebuie să te gândești la toate detaliile. Eu mă gândesc de obicei la cameră, la sunet, la voce, la chestiile tehnice. Venința se gândește mai mult la perspectivă, la energie, la vibe, ce oferim oamenilor. Și cumva trebuie să îmbinăm și să existe un echilibru între părerea ei și părerea mea. Și pe de-o parte este fain să lucrăm împreună la același proiect. Ne unește treaba asta, dar în același timp este foarte dificil să lucrezi cu soțul tău. Pentru că tu este? Da! Pentru că tu nu te poți certa cu el așa cum mai faci eu cu un coleg oarecare. E o comoditate în a-ți exprima părerile și pot răni, așa că trebuie să fim foarte diplomați unul cu celălalt ca lucrurile să funcționeze. Deci, cred că asta e cea mai mare provocare. Pe de-o parte suntem foarte buni parteneri, dar pe altă parte avem opinii diferite și e greu. Una dintre provocările cu care m-am confruntat, pentru că zic m-am confruntat, eu fiind Marius cel care stă în spatele camerei și nu atât de mult în fața acesteia, a fost vorbitul cu camera în față, pentru că nu este ușor să te exprimi liber și să transmiți o idee în fața tuturor. Poate dacă vorbești cu un prieten și ești din zona ta de confort, e mai simplu. Dar așa când te gândești că te urmăresc aproape 10.000 de oameni, există puțină presiune pe tine și ceea ce transmiți trebuie să fie autentic, trebuie să fie deschis și echilibrat, să existe obiectivitate în ceea ce spui. Dar trebuie să recunoști că acest lucru te-a scos din zona de confort și a evoluat foarte mult de când faci asta. Așa este. Eu fiind moldovean, moldovenii știți cum e, vorbesc mult și repede, îmi vine greu uneori să vorbesc mai rar, să fiu înțeles și trebuie să mă controlez foarte mult. Și aici intervin eu și spun, încă o dată, încă o dată, și el mă urăște pentru asta, dar... Dar am învățat că exercițiul este soluția cea mai bună și faptul că am făcut un pas înainte spre dezvoltarea mea, asta înseamnă tot. Iar dacă te gândești să-ți deschizi un canal de YouTube și ai frica de cameră, ai frică de ce vor spune ceilalți, gândește-te că și noi am fost acolo, am depășit momentul, iar acum o facem cu plăcere și nu mai sta pe gânduri, apasă pe rec și apucă-te de treabă. Și rezolv din editare. Și mai sunt și cut-uri, cut. Cum a evoluat comunitatea voastră de-a lungul timpului? Uite, pentru că la început nu eram focusați pe o anume direcție și postam lucruri mult prea personale, să zic, nu aveam o anume comunitate, erau oamenii care oricum ne cunoșteau deja, prietenii, care ne familia. Susțineau, da, pentru că am început și noi un proiect și cam acolo era. Am încercat să introducem cât mai multe informații de valoare. Unii oameni au vrut să vadă mai multe imagini cu natura, de exemplu, alții au vrut să știe prețuri. Suntem diferiți și avem anumite așteptări. Noi am ascultat așteptările tuturor și am făcut un mix ca să fie bine. Am făcut de ciorbă, așa că după au apărut oameni în comunitatea noastră, ne-am strâns aproape 10.000 de oameni, imaginați-vă, pentru mine e un număr foarte mare și imaginează-ți, Marius, să avem în casă 10.000 de oameni, nu încăpem, dar să aduni 10.000 de oameni într-un loc. Ca la un concert, eu așa îmi place să spun, că suntem ca la un concert pe o scenă. Da, iar asta este fantastic, adică, wow, să vină oamenii să te urmărească pentru ceea ce tu faci din plăcere, fără să aștepți partea financiară, pentru că ghiciți ce, din YouTube momentan nu se întâmplă nimic, adică noi ne finanțăm singuri clipurile și lucrul ăsta este o altă provocare, uite, puteam să o punem mai devreme. La început trebuie să te aplauzi singur, iar apoi când vin cei 10.000 de oameni alături de tine și te susțin, mi se pare fantastic și suntem profund recunoscători. Mulțumim!
Povestiți despre cel mai amuzant moment din spatele camerelor de filmat. Sunt multe în care ne-am prăpădit de râs. Avem bâlbe foarte multe, vă dați seama, și oricum râdem uneori de ne putem opri. M-aș fi gândit la momentul în care am fost cu Nași în Abu Dhabi să vedem artificiile, că a apărut într-un vlog și toate taxiurile au funcționat până la 12 noaptea și ghiși ce, când am făcut revelion în Abu Dhabi, după 12 noaptea n-am mai găsit niciun taxi. Da. Și dacă era să filmăm chestia asta, erau 2-3 ore de filmare în care efectiv... Făceam autostopul ca în Asia Express. Da, a venit și poliția la noi la un moment dat, m-a întrebat, sunteți ok? Nu sunteți ok? Aveți nevoie de taxi? Da. Ajutați-ne. N-a venit niciun taxi și ăsta a fost moment amuzant pentru noi, dar acum e amuzant, sincer, atunci nu era foarte amuzant. Și tot cu Nași, moment amuzant a fost în Lefkada când a început o semifurtună pe mare, erau valurile foarte mari și noi rămâneam în același loc și ne deplasam cu barca și a fost și de râs și de plâns în același timp. Dar au mai fost momente, uite, când Marius s-a împiedicat în Zanzibar și a căzut pe trepte. Ferește. Multe momente amuzante, dar nu le poți pune pe toate. Și au fost și momente tragice. Cum ar fi? Vezi momentul Veliko Târnovo. Aoleu, când ne-am dus la Veliko Târnovo, bine, 20 de minute de Veliko Târnovo. La o cascadă, da, am vrut să facem vlog acolo într-o zi foarte frumoasă de toamnă, hai să plecăm la drum, doar că planetele erau total nealiniate și noi eram în mood-uri total diferite. Eram foarte obosiți cu munca, în special eu, că am zburat foarte mult în perioada aia și a doua zi de dimineață, deci noi ne-am culcat la 2 dimineața și să ne trezim la 7 să plecăm la Veliko. Îți dai seama cum eram eu după atâtea zboruri, nu? Și ne-am întors. Băi, ne-am întors, hai să nu mai filmăm și nu, gata. Nu, că nu, că ne-am întors când deja eram acolo, dar ne-am certat vreo oră în mașină, ne-am descărcat de energiile negative și apoi ne-am întors acasă perfect împăcați, relaxați, cu o grămadă de lucruri clarificate, așa că ăsta e un moment din spatele camerei, pentru că ce am filmat până în punctul ăla a trebuit să ștergem, n-avea sens să-l folosim și vom face... altă dată vlog din Veliko Târnovo, va urma! Care a fost cel mai dificil videoclip de realizat și de ce? Din perspectivă tehnică, nu cred că a existat un anumit vlog, sau cel puțin nu mă gândesc, dar cu impact emoțional au fost de fapt mai multe clipuri din Zanzibar. Unul dintre ele a fost momentul în care ne aflam într-un sat, ne-a dus Dragoș de Zanzibar pe acolo și am observat cum trăiesc oamenii, de unde își au mâncarea, cum gătesc, unde gătesc, că nu au apă, nu au condiții pe care noi aici în România le avem și mi s-a rupt sufletul în două. Și a fost din punct de vedere emoțional, da. Din punct de vedere emoțional, pe mine m-a terminat, efectiv. Am simțit că noi suntem norocoși cu ceea ce avem și de fiecare dată dorim mai mult și mai mult și mai mult și unii oameni nu au lucruri de bază. Din punct de vedere al editului, mi se pare că întotdeauna ultimul vlog e cel mai greu de editat. Pentru că Marius încearcă tot felul de artificii și perfecționează stilul lui de editat și de fiecare dată stă mai mult. Adică în loc să stea mai puțin și să le editeze mai rapid, el investește și mai mult timp și mai multe idei. Așa că mi se pare că întotdeauna ultimul a fost cel mai greu de editat de până în momentul respectiv. Ideea e că ne dorim foarte mult să vă oferim cât mai multe. De la voice-over-e până la clipuri cinematice, clipuri cu drona, ne dorim să vă oferim o poveste, să vedeți perspectiva noastră și lucrul ăsta necesită timp, dar merită. Merită, chiar merită. Ce sfaturi aveți pentru cei care își doresc să înceapă un canal de YouTube? Luați camera în mână sau telefonul sau orice are camere, dați pe record și porniți filmarea, pentru că nu trebuie să vă pese de nicio părere și doar filmați și postați. Dacă vă place, dacă sunteți făcuți pentru asta sau dacă vreți să încercați, do it. No matter what. Nu contează cine comentează, nu contează că o să râdă colegul tău de bancă sau prietenul de la muncă, nu contează ce o să spună părinții, nu contează ce o să spună vecinii. O faceți pentru voi și dacă sunteți constanți, că și ăsta e un sfat, o să meargă. Și noi am avut momente în care nu am postat. Nu am avut și poate... s-a simțit. Da, nu am avut materiale. Noi nu vorbim acum ca și când am atins succesul, dar din perspectiva noastră, a celor care fac deja de 3 ani și a satisfacției pe care o avem cu fiecare om care se abonează și crește numărul de pe YouTube și reacțiile sunt pozitive, eu cred că noi am câștigat pe partea asta în viață, pentru că am descoperit un lucru care ne place, e o pasiune și din nou și o responsabilitate. Oricum, indiferent de ceea ce faci, fie că decizi să faci și un canal de gaming sau de călătorie ca și noi, sau de cuplu sau orice,
Do it! Cum vedeți viitorul canalului vostru și ce planuri aveți? Viitorul canalului nostru. Ceea ce îmi doresc eu, să mai adăugăm un zero. Cel puțin, în viitorul apropiat. A, pe partea de numere, ok. Pe partea de numere, planul de viitor. Creăm conținut. Rămânem constanți. Și facem show. Vai bun și călătorim cât mai mult. Da, vrem să punctăm anumite destinații. Vrem să împărtășim cu voi experiențe, fie că sunt în România, fie că sunt în toată lumea. O să postăm în continuare și lucruri care ne privesc viața noastră personală, pentru că vom împărtăși cum facem și acum, din experiențe, amintiri, păreri, I don't know. Sperăm să creștem comunitatea și să devenim cât mai apropiați și poate facem și o întâlnire la un moment dat. Nu știu, îmi place atât de mult ceea ce facem încât avem motivație să îi dăm înainte. Așa că noi credem că o să rămânem aici pe YouTube, sau cel puțin asta ne dorim, pentru o perioadă lungă de timp. Mai mult decât atât, suntem și pe TikTok. Suntem și pe Instagram, le aveți acum pe ecran, dar pe TikTok postăm tot felul de nebunii, acolo e ceva, bășcălierul de tot. Da, acolo avem un cont care se numește Marius X Melissa, ca și canalul de YouTube, unde postăm nebunii de cuplu, pe care nu le punem neapărat aici, deși apar la shorturi, dar care nu sunt pe canalul lui despre aviații sau al meu de fetițe, doamne, și așa mai departe, acolo sunt de cuplu și dacă vreți să vă distrați, vă așteptăm pe TikTok. Suntem curioși. Care este vlogul vostru preferat de pe canalul nostru de YouTube? Când ne-ați descoperit? În ce moment sau din ce vlog ne-ați descoperit? Și mai avem o provocare pentru voi. La 10.000 de abonați vom face un live pe YouTube, așa că așteptăm întrebările voastre ca să dezbatem pe larg. Pot fi din orice arie, noi vom fi transparenți. Mulțumim că te-ai uitat până la final. Nu uita să ne dai un like, subscribe și ne vedem în clipul următor, așa-i? Și nu pleca nicăieri, pentru că următoarea aventură sau destinație se află la doar un click distanță. Ce când încerai să te duc la Marriott să mâncăm cheesecake-ul ăla bun? Și acum am aflat după 10 ani de relații că tu ții nu-ți place cheesecake-ul? Îmi place ăsta. Îmi place ăsta? Mm. Mie îmi place. E bun. Chiar îmi place, serios.